de al meu. Și acum a venit un update cu SpongeBob. Pentru cei care nu știu și au fost plecați. Sau ceva. Să știți că este update-ul. Secundă că nu ceva de la aici. Deci, pentru cei care nu știu și au fost cu capul în nori, a apărut un update de la Brawl Stars și vă arăt și despre ce vorba. Dați să vă explic tot. În primul rând, când o să apară peste 8 zile și 19 ore, bine, când filmez eu, e atâta, când o să apară update-ul SpongeBob, atunci o să apară și chestiile astea. Puterile astea, care să le luăm pe fiecare brawler în parte, fiecare tip de brawler, de exemplu. Tankul o să aibă o putere, asasin o putere și toate tipurile așa. Dar pentru cei care au fost cu capul mare, le mai zic încă un lucru. 9 zile și 17 ore, bă, de ce zic 17 ore? Deci 9 zile, gata, avem brawlerul ăsta. Și 17 ore, da, câte sunt aici? Și 19 ore. Adică voi aveți un timp anumit. Deci, voi aveți timp să luați brawlerul ăsta, ce-i dați aici la swap. Numai că un lucru, vă zic eu. Eu aș dori ca acum să schimb asta, da. Și să joc cu brawler așa mitici, legendari, ca să iau creditele. Mi-a sunat la care am... La post l-am aflat. Nu am ce făcut. Și încă un lucru nou. Cei care au fost cu capul noi, a apărut și skin-ul ăsta. Și skin-ul ăsta, adică le poți lua tot cum îți place ție. După cum dorești tu. Ok, deci, scopul nostru este să pușăm. Vă întrebați spre unde? Eu să calculez în total câte credite din astea pot să fac, cât să pot să iau brawlerul ăsta scuit, dar nu o să-l iau. Eu de atunci nu o să mai joc timp de zilele astea 8. Ghiceți de ce? Ca să aștept să dau fiș la brawler când apare, că eu o să cred că o să fac bine. Cred, sunt sigur că o să fac un clip până să mai fie câteva secunde. Până să mai fie câteva secunde și primim brawlerul, fix atunci o să fac eu clipul. Atunci o să fac eu clipul și legat de asta pur și simplu iau brawlerul și dau creditele alea. Că brawlerul e tot mitic. Ca ce trebuie eu să colecționez. Ok, deci asta să vreau să fac eu în episodul de azi. Și în episodul de azi vă rog, vă zic un lucru, vă rog să comentați dacă vă place sau nu. Să știu dacă sezoanele astea s-au opresc muzica sau nu. Bine, sezonul ăsta de opțiile astea. Eu zic că Sandy ar fi ok. Dar hai să mă uit ce mai sunt. Brawl Ball, bă. 5 vs 5 deja m-a jucat. Mape din asta, nu? Dar sunt mapi, nu mai bă. Ar avea și eu să vi le arăt pe clip. Dar nu știu. Și hai să ne jucăm mergi la rank să vă arăt totuși. Că sunt mapile astea mergi la rank. Taurezi așa? Hai să vă arăt. Jucăm și mergi la... Eu revin imediat cu clipul după ce termin clipul. După ce termin clipul, doamne. După ce termin meciul ăsta, ne simți. Da. Ok, deci, revenim. Ok, deci... Eu am revenit, uiteți. Și
Ca să știți. Deci, uite acum mă duc aici. Bă, nu vreau pe bine la vedere, dar chiar îmi place. Dar totuși, eu totuși îmi place puțin mai mult de pin. Și mi-am luat și pinul ăsta. Mișto, bă. Unul din 7, nimeni nu mai nici un prieten, nimeni. Online, bă, din păcate, nu se mai pot juca cu nimeni. Și dacă mă întrebați cât am aici? Ok, deci, hai să continuăm. Deci, deja cred că cei care deja știu cum e faza cu Brawl Stars-ul, sau unii care de-abia acum au terminat live-uri, cred că știu de hypercharge-urile astea deja. LOL. Bă, ok, și cred că știu și de Daryl, ce s-a întâmplat cu Daryl. Ia să încerc eu pe Knafat. Ok. Și faza cu nou brawler, să vă explic și voi cei care nu știți și uite, doar așa că vă place de mine sau așa, că vă place vă ceva sau ceva. Vă zic adevărul. Știți ce face brawlerul ăsta de care v-am zis? O să-i dăm 3 imediat, că eu nu sunt fan de creator, n-am nimic, sunt doar un simplu jucător care e youtuber dintr-un motiv sau altul, copil youtuber care nu jucă ce are. Ezechiel, dar vă zic de unde e emotul ăsta, că e nimic. Eu mi-am permis să nu și la mea, dar emotul de al vorbind a apărut când era eventul cu Godzilla, adică când am apucat eu de Brawl Stars și mi-a plăcut de dat, mă, pe când am văzut eu prima oară, am îndrăgostit de el instant. Am să-l mai dau o dată. Până pare că e aici. Da. Să băgă. Cum am făcut eu chestia ăla? Dar totuși nu am avut cu faza asta. Mă trebuie să mă joc și tryhard cu un brawler. Nu am pus cu cine să mă joc, nu știu. Cineva pe care am multe trofee. Trebuie să fac o greșeală. Ok, deci imediat după meciul ăsta să-i dăm 3 că pe acum am realizat, bă, ce prost-s. Când mi-am dat 3, am zis că dau 3. Hai meciul ăsta rapid. Eu mergeam în apă direct. Eu somnambul. Da, asta se întâmplă. Și apropo, unii cred că au văzut ce mai nou, ce nou am zis până acum, i-am schimbat numele din Armin în Armin Pro, ca canalul meu. Și dacă vă întrebați, Armin, pe unde ai găsit numele ăsta, e al tău, adică numele ăsta scrie acolo, precum că e al tău original, da. Mi-am pus eu alt nume sau ceva pe YouTube, special, codat. Asta e numele meu real. Nu știu dacă e regulă sau ceva, că nu trebuie să am numele pe original pe YouTube, dar mie nu-mi pasă de reguli. Fac ce doresc. Un copyright, unde toate. Numai și numai. Așa, Maxi mereu cel mai bun. Ăsta ți-a făcut de la asta.
inima mutantă, cine a fost prin perioada aia cu dinozaurii, cine a mai intrat exact atunci ca și mine, cine s-a băgat fix pe perioada aia, când a venit un nou de Cenuri. Mai arăt o mapă, mă joc la solo. Dar nu știu pe cine sau cine e bun la solo. Dacă am rezolvat-o. Am rezolvat-o și pe asta. Bă, o să fie cam greu. Sunt cel mai prost copil. Am zis că dau 3 acum. Nu, o să uit. Cred că nu mai dăm 3 azi. De pe acum, că cred că nu o să mai dau 3 clipul ăsta. Poate dau mâine. Sau... Ce ziceți? Păi, bine, fac. Deci, uite, eu mă gândesc să fac, uite așa. O să fac un clip dedicat brawlerului nou. Adică să fac un clip dedicat numai pentru brawler nou. Numai și numai eu mă refer, adică că vorbesc numai special doar despre brawler. Las porul ăla acolo. Nu mi se încarcă viața deodată. Ok, deci. Și într-un clip cred că ar trebui să vorbim și despre Mortis. Ăsta. Care-i faza cu el, adică ar fi la sensul că cum așa, cum faci să te joci cu el, așa. Că îmi vreau lui destul de complicat, nu? Pentru mine, da, cea mai ușor șau, dar nu învățat tipul ăla. Nu știu cum vine asta. Dar totuși vă zic un lucru care este clar. Un lucru clar este că să fac un clip special dedicat brawlerului. Băi. Cred că chiar azi o să fac unul. Și un alt clip. Să discut și despre tipurile astea de mutații noi, tipurile astea. Am să discut și despre ele într-un clip viitor. Ok, deci acum vreau să vă zic un lucru. Totuși nu cred că să fie. Ok, deci 13 minute a avut clipul. Eu filmez de 13 minute. Dar vă zic un lucru. Nu o să mă opresc acum, dar doar zic. Mă ajung la pragul de 20 de minute. Vă zic un lucru. Închei clipul. Dacă ajung la pragul. Deci asta vreau. Asta tot să mă duc la skin-ul la găsit. Dar ziceți-mi voi. Să iau un skin rar sau să mă aștept gemuri pentru un skin super rar? Că n-am nevoie de puțin. Și pot să mă iau. Și aș vrea să iau pe ăsta. Totuși, destul de mult. Sau, mamă, pe ăsta ce mișto-i. Ăsta e direct la carnaval. El o combina cu El Primo, cu Rosa, cu Supercell, cu ceas, cu pantaloni de șarpe, cu de toate. Deci care zic să ia? Deci ce ziceți voi să iau? Să-l iau pe ăsta. Godzilla asta, să zic așa, maimuța asta urâtă. Sau asta. Vezi, cred că să zică Sarge asta. Deci, care e mai bun? Sandy, doamne. Sau Sandy. Eu cred că Sandy. Cel puțin așa cred.
sau am venit să mă aștept pentru mici ca asta. Sau mă aștept, bă, nu știu, sau mici ca în puțin să fac rapid. Că chiar aș vrea să iau pe Godzilla asta sau pe Dynamite. Bine, Dynamite nu prea se merită, că nu e chiar așa de bun nici Jesse. Eu zic că Godzilla asta s-ar merita, că arată mișto. Sau bă. Pe Piper-Ion pe zi. Sau am zis de cam multe ori sau o să-mi iau un skin, de exemplu, ăsta e Edgarul ăsta, Mecha Edgar, sau Mortis, sau așa un skin mișto. Zic și așa. Deci cred că cam atât a fost și clipul ăsta. Și mă mergem. Deci Edgar Boss are 3 legendare. Una care clar i-a picat din Stardrop sau Box, adică Chester. Crow, care normal că l-a luat ca și mine, și Sandy. Numai că mie mi-a dat pe Serge în loc de Chester. Eu l-am pe Serge în loc de Chester. Tot așa mi-a legendare. Cu legendare la 5. Mortis s-a jucat foarte mult. Crow, levelul ei preferat este ok. Și stați o secundă să mă duc aici. Știți voi? Deci citiți toată conversația, că puneți pauză și citiți și ne vedem după. Da? Sau după ce se termină clipul, adică acum, puneți pauză. Deci cam atât a fost și cu clipul de azi. Bun, stați o secundă, eu am fost Armin, ne auzim data viitoare.